Să vorbim astăzi despre orientarea și reorientarea profesională prin Ikigai. Ikigai-ul este un set complex de reguli, de principii de viață din spațiul nipon, care te ajută să fii ceva mai fericit, te ajută să fii longeviv, te ajută să trăiești în armonie cu tine însuți. Aceste principii se pot utiliza și în zona asta a orientării profesionale, altfel spus, în zona meseriei pe care o facem, a activității pe care o facem, în ce măsură suntem compatibili cu ea, ne place, ne aduce fericirea și sigur că da, în felul ăsta ne ajută să trăim mai mult, sau dimpotrivă, suntem niște oameni care se chinuie la locul lor de muncă, la activitatea pe care o fac, indiferent cât de bănoasă ar fi ea. Lucrurile sunt foarte simple, răspunsurile însă trebuie date cu cea mai mare sinceritate. Iar lucrul ăsta este câteodată greu pentru noi pe aici, în Europa, unde ego-ul este ceva mai mare decât în Orient și suntem tentați să dăm răspunsurile corecte și nu răspunsurile sincere. Nu de alta, dar răspunsurile astea spun foarte multe despre noi și câteodată este greu să acceptăm adevărul. Prima întrebare care apare în diagrama Ikigai și la care trebuie să răspundem este: ce ne place să facem? Cu cea mai mare sinceritate. Și aici nu este vorba doar de meseriile menționate acolo în codul ocupațional, ci de orice activitate ne face nouă plăcere. Cu cea mai mare sinceritate trebuie să menționăm aici 3, 4, 5 activități și pot să fie menționate și lucruri de genul: îmi face plăcere să stau pe plajă, să merg pe jos, să cânt, să citesc, să scriu, absolut orice lucru care nu este ilegal și imoral. Ce îmi place mie să fac, cu mare sinceritate trebuie să răspund. A doua întrebare, deja și mai dificilă, este: ce știu să fac? Ei bine, aici la ce știu să fac trebuie menționate lucrurile pentru care realmente am o pregătire, am o diplomă eventual, am urmat niște cursuri, m-am pregătit împreună cu un maestru, am făcut o perioadă de ucenicie. Sunt lucrurile pe care, cum să spun, dacă te întreabă cineva: băi, știi să faci lucrul ăsta, trebuie să-mi asum răspunderea că știu într-adevăr să fac așa ceva. Adică nu pot să declar că știu să fac chirurgie dacă eu n-am trecut pe la facultatea de medicină, pentru că vine cineva și mă pune să fac o operație. Ce știu eu să fac, ar fi bine să fie din zona lucrurilor care îmi plac. Da, deocamdată menționăm aici la ce știm să facem, tot așa, 3, 4, 5 lucruri pe care știm realmente să le facem, pentru care avem pregătirea necesară, pentru care, la care avem dreptul, pe care avem dreptul să le practicăm. Următoarea întrebare, răspund și eu, cum să spun, un pic mai greu de căutat: ce au nevoie ceilalți de la tine, ce au nevoie ceilalți de la noi? Trebuie să ne gândim cam la ce apelează oamenii din jurul nostru, cunoscuții, poate chiar și străinii, când ne văd. Apelează la noi să le dăm bani, să-i ajutăm la muncă, să ne vadă pe noi bucurându-ne de unul din hobby-urile noastre. Ce anume așteaptă oamenii de la noi? Ce anume ne cer? Și poate e bine aici să menționăm, în afară de cele 3, 4, 5 lucruri pe care ceilalți oameni le așteaptă de la noi, ni le cer, se așteaptă să le știm și să le facem bine, și cele câteva lucruri despre care oamenii
Ne-au mai precizat de-a lungul timpului. Ești băiat bun, dar lucrul ăsta nu l-aș face cu tine. Nu mi l-aș dori de la tine. Nu ești tu acela. Ultima întrebare, dacă ești plătit, dacă ai putea fi plătit, dacă ai putea să trăiești dintr-o anumită activitate. Care sunt activitățile, cele 3, 4, 5 activități din care tu ai putea să trăiești? Dar să trăiești de adevăratele, nu activități din care sporadic, din când în când, odată pe an, câștigi câțiva lei, ci activități pe care le poți susține pe tot parcursul anului, activități care îți aduc un venit constant, activități care, cum să spun, dacă ar fi să fie singurul lucru pe care îl faceți în viață, să aducă un venit suficient. Acum, la intersecția celor 4 întrebări, ar trebui să găsim un punct comun. Adică un același lucru să îmi placă să-l fac, să știu să-l fac, ceilalți să aibă nevoie de el de la mine și să fiu și plătit pentru asta, să câștig din asta. Asta este ikigai-ul. Este zona în care întrebările au un răspuns comun. Dacă nu am, se poate întâmpla, mai ales dacă vorbim de reorientare profesională, de un om care a trecut în viață și știe mai bine și ce îi place, și ce știe să facă și din ce ar putea el să câștige bani. Și își pune problema, dar o luat de la capăt. Întotdeauna trebuie să o ia de la capăt, de la ce îi place. Poate că toată viața lui nu a fost fericit. Poate că de asta a ajuns în situația de a se reorienta profesional. Încă nu a făcut ce îi place. Pornind de la ce îi place omului, dacă lucrul acela nu este menționat în știu să fac, nu este acoperit de o diplomă, de un curs, de o experiență, ne putem gândi dacă nu se poate obține acum acea calificare, acea experiență, acea expertiză, acea. Și dacă da, trecem mai departe. Deci știu ce îmi place, știu să fac sau ce pot să învăț să fac și mă gândesc, în clipa asta, pe piața muncii, este nevoie de ceea ce știu și ceea ce îmi place să fac? Pentru că dacă nu este nevoie, o să rămână un fel de hobby personal, o activitate a mea pe care o desfășor de unul singur, dar societatea nu are nevoie de mine, cel puțin de la acel punct de vedere. Și caut să văd. Dacă nu am găsit aici că ceilalți au nevoie de mine, o iau iarăși de la început, cu un alt lucru care îmi place și cu eventual o altă formă de pregătire. După ce descoper și lucru, cum să spun, căutat pe piața muncii, un lucru de care ceilalți oameni au nevoie de la mine, mă întreb dacă recompensa pentru acea muncă, plata pentru acea muncă, este suficientă ca să trăiesc. Pot să fie activități pe care mie îmi place să le fac, știu să le fac, ceilalți au nevoie de ele, dar au nevoie de ele episodic. Nu știu, o dată pe an. Îmi place să fiu Moș Crăciun, știu să joc rolul de Moș Crăciun. Clar că părinții cu copiii au nevoie o dată pe an de cineva care, uite așa ca mine mai solid și cu barbă, joacă rolul de Moș Crăciun. Dar nu poți să trăiești tot anul din a fi Moș Crăciun. Și atunci trebuie să mă gândesc din nou la lucrurile care îmi plac, la lucrurile pe care le pot învăța, la lucrurile de care ceilalți au nevoie și au nevoie de ele pe tot parcursul anului, sau chiar dacă sunt niște activități de-astea sezoniere, venitul obținut din ele este suficient ca să trăiesc un an de zile. Dacă vă răspundeți cu maximă sinceritate la aceste
întrebări simple și uneori foarte dure, pentru că să te uiți în sufletul tău și să recunoști ce știi tu să faci de adevăratele, nu e foarte simplu. Să te uiți în jur și să accepti ce au ceilalți nevoie de la tine, iarăși poate să sape un picuț la orgoliu personal. Vă invit să vă faceți. E simplu, desenați 4 cercuri și în fiecare puneți acolo 3, 4, 5 activități și reiterați încă o dată și încă o dată, parcurgeți cercul până când aveți măcar un răspuns în toate cele 4 cercuri, un răspuns comun, un răspuns care se suprapune, un răspuns care vă oferă echilibru, fericirea, ikigai. Dacă v-a plăcut și acest filmuleț și această introducere în ikigai și în orientarea și o reorientare profesională prin ikigai, sigur că da, puteți să dați un like și dacă vreți să urmăriți și mai departe, să fiți anunțați de noile filme pe care le pun aici pe YouTube, puteți să urmăriți acest canal. Vă mulțumesc!